Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vom începe o nouă serie de, cum se numește, Plague Inc. Cred că știe toată lumea despre ce este vorba în acest joc, pentru că dacă vă uitați, normal că știți. Vom pune canalul de YouTube Emil Gheorghe. Emil IT. Așa. Vom începe, dăm start și putem vedea acum că se încarcă jocul. Vom face un meci în care vom încerca să infectăm vreo 2-3 țări, cam așa. Să vedem de unde să pornim. În următorul episod să-mi dați și mie ceva indicii despre o țară din care să pornim, că nu prea știu din ce țară să pornim. O data trecută am pornit, că am mai jucat off-camera. Am plecat din Africa de Nord. Central. Aici am făcut și direct așa. Intrăm aici la simptome și să băgăm la insomnie. Hai mă, decât 2. 3. 4. Ia, avem un ADN. Avem 5. Să băgăm paranoia, să vedem dacă o ia lumea paranoia. Păi aici din Africa este bine că nu sunt porturi și nu se închide repede. Este foarte bine asta, că nu se închid porturi, că nu putem să închidem porturile. Extrem de bine. Anemie. Așa. Deja avem 50 de infectați. Sper să vă placă seria, pentru că eu, dacă știam că nu vă va plăcea, nu mai făceam. Și de aceea, mulți dintre cei care s-au uitat mai de mult la serie, am mai făcut o serie de Bioinc și s-au mai uitat mulți la această serie. Să mai băgăm ceva simptome. Hai să băgăm la transmitere prin apă, ne trebuie 9 DNA. Sau prin blood, prin livestock. Haide prin livestock, adică prin mâncare. Și uitați cum cresc infectații. Așa.
cine știe ce, este un joc foarte plictisitor. Este plictisitor. Pentru că doar trebuie să te uiți acolo și să vă apeși pe niște alea. Este foarte plictisitor. De punctul meu de vedere. Am zis să mai fac o serie pentru că am văzut că am fost foarte mult. Și vă rog pentru efortul meu de a face din nou această serie, vă rog să nu uitați și voi să apăsați butonul de like. Pentru că mă ajută să mă motivează să fac în continuare. Și dacă puteți să dați și un subscribe ca să vadă și prietenii voștri. Deja avem 1.133.000 de infectați și 200, 300, 400, 500, 600, 700, 900, 944, 1000 de morți. Da. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost gazda dumneavoastră, Emil, și ne revedem cu următorul episod. Bye bye!